Bună ziua! Astăzi vom face transformarea unei fracții zecimale în fracție ordinară. Și transformarea unei fracții zecimale în fracție ordinară. Și începem 1. Transformarea unei fracții zecimale cu un număr finit de zecimale în fracție ordinară. Și transformarea unei fracții zecimale cu număr finit de zecimale în fracție ordinară. Și o să scriem așa pe rând ce facem la numărător și ce facem la numitor. Deci la numărător scriem numărul obținut prin eliminarea virgulei, iar la numitor scriem 1 urmat de atâția de 0 câte zecimale are numărul. Exemplu, 17,7. Și la numărător o să trec 177, am eliminat virgula, iar la numitor 1 urmat de un 0 pentru că o singură zecimală am după virgulă. 8,73. Deci la numărător voi scrie 873, deci am eliminat virgula, iar la numitor 1 urmat de 2 de 0 pentru că după virgulă avem două zecimale, deci 2 de 0. 0,003. Și la numărător o să avem numărul 3, iar la numitor 1 urmat de 3 de 0 sau scriem 10 la a treia. Deci la numitor avem o putere a lui 10, unde exponentul egal cu numărul de zecimale ale numărului. Haideți mai un exemplu, 0,012. Este 12 supra 1000. Observăm că această fracție se poate simplifica prin 2. 12 împărțit la 2 este 6, 1000 împărțit la 2 este 500. Observăm că mai merge simplifica prin 2. 6 împărțit la 2 e 3, 500 împărțit la 2, 250. Adică am obținut fracția ireductibilă 3 supra 250. De ce ireductibilă? Pentru că nu mai merge simplificată. 250 nefiind divizibil la 3, pentru că 2 plus 5 plus 0 este 7 și 7 nu este divizibil la 3. Bun. Trecem mai departe. 2. Transformarea unei fracții zecimale periodice simple în fracție ordinară. Și transformarea unei fracții zecimale periodice simple în fracție ordinară. Să scriem ce facem la numărător. La numărător scriem
numărul obținut prin eliminarea virgulei și a parantezelor de la perioadă și scădem numărul din fața virgulei. La numitor. La numitor scriem atâția de 9 câte cifre avem în perioadă. Exemplu, 17,3 în perioadă. Și la numărător am zis că scriem numărul fără virgulă și fără parantezele de la perioadă. Deci pur și simplu le eliminăm, le ștergem și scriem numărul care a mai rămas, adică 173, și scădem ce avem în fața virgulei, adică numărul 17. Supra 9, pentru că avem o singură cifră în perioadă. În cauza acestei cifre avem un singur 9. Deci obținem numărul 156 supra 9, care mai se poate simplifica prin 3, pentru că 1 plus 5 plus 6 este 12, 12 divizibil la 3. 3 în 15 intră de 5 ori, 3 în 6 de 2 ori. Deci obțin fracția ireductibilă 52 supra 3. Un alt exemplu, 2,16 în perioadă. Deci la numărător scriu numărul fără virgulă, fără perioadă, scad tot ce în fața virgulei, adică 2, supra 2 de 9, adică numărul 99, din cauza lui 16, adică aici avem două cifre, 2 de 9. Deci obțin numărul 214 supra 99. 2 plus 1 e 3, plus 4 e 7, 7 nu e divizibil la 3, deci fracția asta nu e divizibilă la 3, nici la 11, pentru că 99 e 9 ori 11, în schimb 214 nu se împarte la 11, deci este o fracție ireductibilă. Mai un exemplu, 5,237. Deci la numărător copiez numărul fără virgulă, fără perioadă, scad ce în fața virgulei, supra atâția de 9 câte cifre avem în perioadă. Deci avem 3 cifre, 3 de 9. Deci obțin numărul 5232 supra 999. 5 plus 2, 7 plus 3, 10 plus 2, 12, divizibil la 3. Și obțin 1744 supra 333. Continui. 3. Transformarea unei fracții zecimale periodice mixte în fracție ordinară. Și transformarea unei fracții zecimale periodice mixte în fracție ordinară. Ce facem la numărător? La numărător scriem numărul obținut prin eliminarea virgulei
și a parantezelor perioadei și scădem numărul din fața perioadei scris fără virgulă. La numitor scriem atâția de 9 câte cifre avem în perioadă, deci ca și în cealaltă transformare, deci atâția de 9 câte cifre avem în perioadă, urmați de atâția de 0 câte cifre avem între virgulă și perioadă. Și atâția de 0 câte cifre avem între virgulă și perioadă. Bun, un exemplu. 2,13 și 5 în perioadă. Scriu linia de fracție ca să fie scris frumos, linia de fracție în dreptul egal. Deci la numărător copiez numărul fără virgulă, fără perioadă. Deci ca și cum le-aș șterge. Scad tot ce în fața perioadei, da? Deci acopăr perioada, tot ce în fața perioadei scris fără virgulă, adică 213. Supra un 9 pentru că am o singură cifră în perioadă și 2 de 0 pentru că am două cifre între virgulă și perioadă. Deci am un 5, am un 9. Da? Așa. O altă culoare. Între virgulă și perioadă am două cifre, 1, 3, deci o să am 2 de 0. Deci obțin fracția 1922 supra 900. Vedeți, sunt numere pare, deci se divid la 2. Deci 450, 2,19 de 9 ori, 12 de 6 ori, în 2 odată. Adică 961 supra 450. Vedem dacă e divizibil la 3, 9 plus 6, 15 plus 1, 16, nu e divizibil la 3. Nici la 2, nici la 5. Dacă vreți, puteți încerca mai mult. Eu zic că e o fracție reductibilă. Bun, continui cu 0,2 și 13 în perioadă. Deci 0,2, 13 în perioadă. Deci ar trebui să scriu numărul 0213, adică numărul 213, nu? Le elimin pe 0, că nu poate să înceapă un număr natural cu 0. Scad ce în fața perioadei, adică ar veni numărul 02, care înseamnă numărul 2. Supra 2 de 9 și un 0. Deci 2 de 9 din cauza acestor două cifre din perioadă și un 0 din cauza acestei cifre, adică care e situat între virgulă și perioadă. Și obțin numărul 211 supra 990, care este o fracție ireductibilă. Mai luăm un exemplu, 12,5 și 32 în perioadă. Deci copiez numărul fără virgulă, fără perioadă, scad ce în fața perioadei scris fără virgulă, supra 2 de 9 din cauza lui 3 și a lui 2 și un 0 din cauza lui
5. 12 minus 5 este 7. 2 minus 2, 0. 5 minus 1, 4. Și copiez 12 supra 990. Vedem dacă e divizibil la 3. 1 plus 2, 3, plus 4 e 7, plus 7 e 14, nu e divizibil la 3. Și rămâne așa. Sper că ați înțeles. Dacă aveți întrebări, îmi scrieți. Vă voi da o temă din culegere, Mate 2000, consolidare, pagina 44, exercițiile de la 1 până la 4. Vă doresc spor la lucru și să auzim de bine!